găsit la un nou documentar. În minutele care urmează am să vă prezint un secret întunecat al Bisericii Catolice, anume, la Vatican există un reptilian uriaș. Haideți să vedem despre ce este vorba. Nu de puține ori, Vaticanul, care este sediul Bisericii Catolice, a fost acuzat că ascunde în monumentele sale o serie de simboluri oculte care nu au nimic de a face cu creștinismul. În această serie se înscrie și Sala Paul al VI-lea, o clădire aflată în orașul Vatican. Secretele întunecate din spatele camerei de audiență a papei reprezintă un reptilian uriaș. Cunoscută și sub numele de Auditoriul Paul al VI-lea sau Sala Audiențelor Pontifice, această clădire este situată parțial în Vatican, parțial în Roma, Italia. Numită în cinstea papei Paul al VI-lea și construită în 1971 de către arhitectul italian Pierluigi Nervi, clădirea are o capacitate de 6300 de persoane și conține o statuie din bronz numită La Resurrezione, proiectată de Pericle Fazzini în interior. Totul pare destul de simplu până acum, dar să ne afundăm în ceea ce face ca această clădire să fie atât de ciudată. Vom începe cu ceea ce este cel mai puțin ciudat și care devine din ce în ce mai ciudat: metoda de construcție și proiectare. Clădirea a fost proiectată cu beton armat de binecunoscutul arhitect Pierluigi Nervi. Nervi este cunoscut pentru designurile sale simple, dar practice, puternice și construite pentru a rezista. Simpla curbură a clădirii poate părea modestă din interior, dar aceasta este prima parte a ceea ce vom începe să explorăm despre această clădire și promit că atunci când vom ajunge la finalul acestui documentar, veți vedea clar la ce voi ajunge. Există două ferestre de ambele părți ale clădirii care arată ca niște ochi. Acestea sunt realizate din vitralii și stau pe jumătate din lungimea clădirii, de ambele părți. În centrul formei ochiului începe să se vadă ceva ce seamănă cu un ochi reptilian. Dacă încă nu sunteți convinși, ceea ce este de înțeles, ascultați mai departe. Poate că privirea ferestrei în sine nu este concludentă, așa că vom arunca o privire la cele două ferestre împreună. Și, dintr-o dată, începem să vedem că lucrurile se conturează. Doi ochi reptilieni, privindu-l pe papă în timp ce se uită la scenă. Există ceea ce pare a fi o statuie în mijloc și apoi, pe ambele părți, doi colți ascuțiți, acoperișul și părțile laterale ale clădirii, arătând de asemenea ca solzii. Acum să punem totul împreună puțin mai mult, astfel încât să putem vedea cu adevărat ceea ce vrem. Acordați o atenție deosebită întregului design de construcție și scenei de lângă imaginea unui șarpe. Ochii, forma, solzii, colții, aspectul și senzația reptilei. Totul este acolo. Această statuie a fost proiectată de Pericle Fazzini în 1977. Aruncați acum o privire mai jos. Observați ceva ciudat la capul lui Isus? Este greu de observat din față, dar când privim din lateral, devine surprinzător de clar. Capul lui Isus ar trebui să arate ca al unui șarpe. Acum gândiți-vă pentru o clipă la următorul aspect. Dacă doar o parte a statuii ar da impresia unui cap de șarpe, am putea să o percepem ca o coincidență. Dar atunci când arată așa din toate unghiurile și întreaga clădire seamănă cu un șarpe, devine mult mai dificil de ignorat. Trebuie să începem să ne dăm seama că acest lucru a fost conceput în mod intenționat pentru a apărea în acest fel. Gândul și planificarea care au intrat în acest sens ar fi trebuit să fie imense.
Realitatea este că există un motiv evident pentru această imagine. S-ar putea să vă întrebați care ar fi motivul, de ce a fost construită această clădire, în așa fel încât papa pare să vorbească din gura unei reptile. Există 7 piese separate care cuprind simbolul șarpelui sau reptilei. Dacă ar fi doar una sau două, am înțelege scepticismul unora. Dar când 7 piese se reunesc atât de frumos, atât de perfect, știm dincolo de orice umbră de îndoială că a fost o intenție curată. Indiferent oricum ar fi, știu că ceea ce spun poate fi dificil de acceptat. Dar toate adevărurile dure trec prin faze: râs, batjocură, acceptare parțială și apoi, în cele din urmă, apar în mod evident pentru populație. Cred că ne apropiem de cea de-a 3-a etapă atunci când vine vorba de a înțelege cine conduce cu adevărat și cine are influența asupra lumii noastre, motiv pentru care acest simbolism al șarpelui există aici. Cercetările demonstrează că există un stat profund care guvernează în mare măsură lumea noastră, un grup de oameni care nu sunt americani, nici europeni, ruși sau canadieni, dar, dincolo de identitatea națională, controlează întreaga noastră lume. S-a spus de mult timp că există o influență extraterestră și acolo. Nu de la toate rasele de extraterestri, ci de la una singură, în special reptilienii. Nu toți reptilienii sunt dezertori ai inimii, ci un grup, la fel ca un grup de oameni, care a lucrat pentru a influența această planetă. Există mai multe dovezi pentru realitatea extraterestrilor decât oricine și-ar putea imagina. Există o mulțime de dovezi pentru o stare profundă care controlează lucrurile. Este posibil ca aceste două realități să fie legate? Din nou, nu spun că toți extraterestrii sunt răi sau că toți reptilienii sunt răi, ci mai degrabă că poate câțiva sunt și lucrează cu guvernele noastre. Chiar și oficialii noștri guvernamentali au declarat că sunt conștienți de existența extraterestrilor, dar pur și simplu nu au spus-o în public. După cum a dezvăluit fostul ministru al apărării din Canada, Paul Hellyer, așadar, au decis să facă o investigație și au investigat timp de 3 ani și au decis că, cu certitudine absolută, au vizitat 4 specii, cel puțin 4 specii diferite, această planetă de mii de ani. Influența reptiliană asupra teoriei Deep State nu este nouă și poate fi găsită în multe tradiții și culturi. A fost popularizată și de opera lui David Icke, în care cred milioane de persoane. De asemenea, David Wilcock, un cercetător, a menționat că elitele sau Illuminati cred că trebuie să-și transmită intențiile umanității pentru a obține, în esență, permisiunea de a le adopta. Acest lucru se manifestă ca ritualuri în timpul evenimentelor sportive de masă și simbolismului găsit în societate și în diferite industrii populare, cum ar fi filmul și muzica. Când începem să luăm în considerare ceea ce spune cu adevărat sala de audiență a papei, devine clar că vorbește din gura șarpelui. El stă în fața gurii și spune cuvintele elitei tuturor celor care ascultă. Elita spune umanității prin simbolism că asta se întâmplă. Mulți cercetători au spus și au propus că creștinismul, printre majoritatea celorlalte religii, este folosit pentru a controla masele. În timp ce poveștile religioase pot conține un anumit adevăr și pot transmite mesaje utile, scopul lor general este de a conduce oamenii într-o relație cu spiritul care este lipsit de putere. Vina, judecata și mânia care există în interiorul religiilor sunt concepute pentru a ne controla, pentru a ne lua puterea. De asemenea, trebuie să ne dăm seama că aceste religii sunt impure.
și că am închis ochii la asta de ceva timp. Să luăm de exemplu ce s-a întâmplat cu acoperirea scandalurilor de abuz sexual asupra copiilor la Vatican. În cele din urmă, nu trebuie să credeți tot ce am relatat, dar nici să ignorați sau să luați în derâdere. Există fapte care pot fi explorate, dar trebuie cercetate. Este clar că se întâmplă ceva intenționat aici și nu se cheltuie multe milioane pentru a proiecta și a construi un șarpe foarte evident în clădirile deținute de Vatican fără niciun motiv. Faceți propriile cercetări pe tema reptilienilor, a genealogiei elitei și a ceea ce înseamnă acest simbolism. Veți vedea ce semnificație are fiecare în parte. Apoi, permiteți-vă ca mintea să fie deschisă pentru a conecta punctele, spre deosebire de a fi închisă și respingătoare pentru ceva care nu sună ca viața de zi cu zi. Să fie asta datorită creaturilor infernale reptiliene din a patra dimensiune inferioară care au deschis porțile iadului? Ceea ce veți auzi în continuare, prieteni, este mai mult decât bulversant. O instituție precum cea a Vaticanului, care în urmă cu secole reprezenta cea mai agresivă forță de blocare a cunoașterii pentru Europa vestică, a schimbat astăzi macazul la 180 de grade. Nu doar că reprezentanții ei, de la cel mai înalt nivel, vorbesc deschis despre certitudinea existenței vieții extraterestre și a unor civilizații extraterestre, dar în cea mai înaltă instituție a Bisericii Catolice ființează un departament care pregătește o posibilă întâlnire de gradul 3 cu o civilizație din spațiu. Și vă dau câteva indicii. Papa Ioan Paul al II-lea, în 1999, la întrebarea unui copil dacă există extraterestri, a răspuns următoarele: ține minte întotdeauna, ei sunt copiii lui Dumnezeu la fel ca și noi. Apoi, Padre Pio, canonizat în 2002, spunea: neîndoielnic, Dumnezeu nu își limitează gloria la acest micuț pământ. Pe alte planete există alte ființe care nu au păcătuit și nu au căzut precum noi. George Coyne, astronom la Observatorul Vaticanului, declara că este o nebunie să crezi că omul este singur în univers. Reverendul José Gabriel Funes, directorul Observatorului Astronomic al Vaticanului, spunea că, citez, la fel cum considerăm creaturile pământene drept frate și soră, de ce n-am vorbit și despre un frate extraterestru? Apoi, Monsignor Corrado Balducci, 1923-2008, un exorcist oficial pentru Roma, membru al curiei de la Vatican, spunea următoarele: contactele cu extraterestrii sunt un fenomen real. Vaticanul primește multe informații privind extraterestrii și contactele lor cu oamenii de la ambasadele sale în diferite țări, cum ar fi Mexic, Chile sau Venezuela. Existența extraterestrilor nu mai poate fi negată. Sunt de acum prea multe mărturii în privința lor și a farfuriilor zburătoare, așa cum dovedește cercetarea OZN. Religia creștină nu exclude existența extraterestrilor, existența farfuriilor zburătoare, faptul că extraterestrii sunt mai evoluați decât noi. Dumnezeu nu ne-a spus nimic despre alte lumi locuite din univers pentru că nu a socotit că este necesar. Întâlnirile OZN au 4 caracteristici. 1. Nu au caracter demonic. 2. Nu sunt datorate unor deficiențe de natură psihică. 3. Nu reprezintă cazuri de posedare din partea unor entități malefice. Dar 4. Aceste întâlniri merită să fie studiate cu toată grija. De asemenea, prieteni, este interesant faptul că pe site-ul Wikileaks
a fost făcut public un e-mail pe care președintele campaniei electorale a lui Hillary Clinton, John Podesta, l-a primit pe Edgar D. Mitchell, unul dintre astronauții de pe Apollo 14 și unul dintre cei 6 oameni care au ajuns pe lună. Prin intermediul e-mailului s-a descoperit că cei doi doreau să aibă o conversație pe Skype despre potențialul unui război în spațiu. Mitchell și-a avertizat cunoștința că formele de inteligență extraterestră nu vor tolera nicio formă de violență militară pe Pământ sau în spațiu. Mitchell a lucrat în cadrul Tratatului pentru prevenirea plasării armelor în spațiul cosmic și a scris următoarele: "Suntem în mod clar foarte aproape de un război în spațiu. Majoritatea sateliților care orbitează Pământul aparțin Statelor Unite ale Americii, Chinei și Rusiei. Testele recente ale armelor antisatelit nu ne scapă de îngrijorare. Poate sună ca science fiction, dar potențialul unui război stelar este destul de real", a declarat acesta. De asemenea, Mitchell a inclus linkuri în e-mail și câteva articole despre posibilitatea unui război în spațiu provenite din mai multe surse. Edgar D. Mitchell i-a mai spus lui John Podesta că Papa este conștient de inteligența extraterestră. "Colegul meu catolic Terry Mansfield", a declarat Mitchell, "ne va aduce la zi cu gradul de conștientizare a inteligenței extraterestre a Vaticanului", potrivit Express. Mitchell a declarat și că a încercat să elucideze așa numitul incident Roswell, în care se presupune că guvernul american a acoperit orice dovadă a recuperării unui OZN din New Mexico în 1947. Localnicilor li s-a spus să nu vorbească despre experiența lor de către militari, a declarat Mitchell în timpul celei de-a 5-a ediție a X-Conference, dedicată celor care cred în farfurii zburătoare și în forme de viață extraterestră, și organizată în aprilie 2009. După cum afirmă secretarul adjunct al apărării din Statele Unite ale Americii, Robert Work, Mitchell a discutat cu Congresul American despre războiul din spațiu în vara anului 2015, iar președintele de atunci, Barack Obama, a cerut $5 miliarde în 2016 pentru îmbunătățirea apărării în spațiu. Acesta a afirmat că sateliții ajută sistemele GPS, supraveghează și oferă oportunitatea comunicării și că toate depind de ei. Conform publicației Scientific American, sateliții pot fi scoși din funcțiune fără să utilizezi rachete. Cel mai simplu mod este prin ruperea antenelor și vopsirea lentilelor, a declarat Mitchell. Însă nu este prima dată când Hillary Clinton a avut legătură cu OZN-urile și extraterestrii. Aceasta a promis că va face publice cele mai secrete documente americane care conțin detalii despre OZN-uri și despre baza militară Zona 51 din deșertul Nevada, dacă va deveni, bineînțeles, președintele Statelor Unite ale Americii în noiembrie 2016, ceea ce nu s-a întâmplat. La începutul anului 2015, aceasta a fost invitata unei emisiuni la radio din New York, unde l-a cunoscut pe Leonard McKelvey, gazda emisiunii, care crede că a fost răpit de extraterestri de mai multe ori. Hillary Clinton i-a spus lui McKelvey că va deschide dosarele secrete doar dacă vor reprezenta un pericol pentru securitatea națională. Atunci când a fost întrebată dacă ea crede în extraterestri, Hillary Clinton a afirmat că, citez, "Nu știu, vreau să văd ce informații descoper. Însă sunt nenumărate povești care nu cred că sunt inventate. Cred că acei oameni chiar au văzut lucruri. Trebuie să încercăm să le oferim oamenilor informații. Eu asta cred." Am încheiat citatul. Însă lucrurile nu se opresc aici. Și iată că Papa Francisc spune că i-ar creștina pe extraterestri. Șeful Bisericii Catolice a declarat că îi vede pe extraterestri ca pe niște omuleți verzi
cu urechi mari și susține că orice ființă creată de Dumnezeu trebuie să fie botezată. Prin urmare, prieteni, acest drept nu le-ar trebui refuzat nici celor care ar ajunge pe planeta noastră din alte colțuri ale galaxiei. O declarație asemănătoare a fost făcută în urmă cu 4 ani de un savant de la Vatican. Acesta spunea atunci că extraterestrii ar avea și ei suflete și, prin urmare, pot fi botezați. Voi ce credeți, prieteni? Există oare cu adevărat legături între Vatican și acești extraterestri reptilieni? Aștept părerile voastre în secțiunea comentarii de mai jos. Iar până data viitoare, vă doresc numai bine. Pe curând!